Salutare! Azi vom discuta despre legendarele noastre balzamuri de buze, care ele sunt foarte micuțe, dar mie atât de mult îmi plac și la fetițele mele le plac, fiindcă ele ne oferă catifilarea, ne oferă la buze. Problema la unghiuțe, cine are problemă cu cuticula, foarte bine ajută. Vă recomand cu drag, chiar și la coate, cine lucrează la calculator foarte mult și lucrează în domeniul de cabinete. Așa că de serviciu care permanent stă la masă, cu coatele pe masă, el foarte bine ajută la regenerarea pielii. Au prețuri foarte mici, simbolice. Eu cred că toți putem să ne permitem un balzam de buze, mai ales că ele au un efect atât de calmant la buze, mai ales pentru sezonul când crapă buzele și noi permanent trebuie să umezim. Așa că te invit în magazinul meu și vei afla mai multe promoții, vei afla mai multe reduceri și plus vei avea un bonus în cont.